Un grav accident rutier s-a înregistrat pe DN4 la ieșirea din comuna Curcani. În urma impactului frontal dintre două autovehicule a rezultat rănirea gravă a unui bărbat în vârstă de 20 de ani. La fața locului au intervenit de urgență echipajele poliției, SMURT, descarcerare, iar ulterior a fost solicitată intervenția unui elicopter SMURT pentru preluarea victimei și transportarea acesteia la un spital din capitală. Poliția municipiului Oltenița a fost sesizată prin apel 112 cu privire la faptul că pe DN4, în afara comunei Curcani, a avut loc un accident rutier. În fapt, un tânăr în vârstă de 19 ani, în timp ce conducea autoturismul marca Renault Megane din direcția Oltenița către București, pe fondul vitezei excesive, într-o curbă la dreapta, a pierdut controlul asupra direcției, a pătruns pe sensul opus de mers, intrând în coliziune laterală stânga-față cu o auto utilitară condusă regulamentar de un bărbat în vârstă de 27 de ani. În urma coliziunii, auto utilitarea s-a răsturnat pe partea carosabilă, iar șoferul autoturismului a fost vătămat corporal. Șoferul auto-utilitare a fost testat cu aparatul alcotest, rezultatul fiind negativ. Tânărul în vârstă de 19 ani nu a putut fi testat datorită stării de sănătate. Ambilor conducători auto fiindu-le prelevate mostre biologice în vederea stabilirii alcoolemiei. În cauză a fost întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă. În data de 25 iunie 2020, în jurul orei prânzului, 12:21 mai exact, un echipaj de descarcerare din cadrul detașamentului de pompieri Oltenița și un echipaj de prim ajutor SMURT au fost solicitate prin intermediul 112, numărul 1 pentru apelul de urgență, să intervină în localitatea Curcan, pe DN4, la ieșirea din localitate spre București, pentru acordarea primului ajutor în cazul la două persoane, ambele de sex masculin și, desigur, pentru asigurarea tuturor măsurilor de prevenire și stingerea incendiilor, după ce un autoturist și un autocamion au intrat în coliziune. La sosirea echipajelor de urgență, la fața locului, pompierii militari au identificat două persoane accidentate, anume conducătorul autoturismului încarcerat, care prezenta mai multe traumatisme la nivelul capului, dar și la nivelul membrelor superioare, dar și conducătorul autocamionului, care era conștient și prezenta doar mici excoriații și care, în fapt, a și refuzat examinarea și transportul la unitate spitalicească. Tânărul de 20 de ani, vă spuneam, conducătorul autoturismului, a fost descarcerat de către pompierii olteniceni, a primit îngrijiri inițial de la paramedicii SMURT, iar ulterior a fost preluat de elicopterul SMURT, care l-a transportat la un spital din capitală. Pompierii militari încadrați pe autospecialele de descarcerare au decuplat bornele acumulatorilor autovehiculor implicate în accident și au curățat carosabilul pe respectivul tronson de drum.